Mai puțină sare, viață mai lungă. Cine te iubește, te va face să plângi. Abundența generează aroganță. O ușă este închisă, dar 1000 altele sunt deschise. Tăcerea este tot un argument realizat prin alte mijloace. Îmbracă o maimuță în mătase și tot maimuță rămâne. Un câine care latră mereu primește puțină atenție. Dacă un om împrumută o ureche, este pentru că și el vrea să vorbească. Nici o femeie nu poate face dintr-un prost un bărbat înțelept, dar orice femeie poate transforma un bărbat înțelept într-un prost. Limba unui prieten fals este mai ascuțită decât un cuțit. Ceea ce este dorit foarte mult nu este crezut atunci când vine. Doi oameni în armonie sunt în compania lui Dumnezeu. Persoana care învață bine se și apără bine. Dacă ai o coadă de paie, atunci stai departe de foc. Un prieten bun este mai bun decât o rudă apropiată. Cu cât este mai mare nava, cu atât este mai mare furtuna. Te lauzi atât de mult încât nu termini niciodată. Bărbații care o au mică, de obicei, compensează prin pasiunea mare. Femeia este ca umbra ta, urmărește-o și ea va fugi. Fugi de ea și ea te va urmări. Haina frumoasă nu îl va face pe bărbat un domn. Tangoul este o combinație de culturi. Un om care se dezvoltă se naște de două ori. Într-adevăr, o cultură aparte. Chiar dacă cultura Argentinei a fost influențată de obiceiurile popoarelor sale indigene și de trăsăturile vieții imigranților din țările europene ce au călcat țara în diferite etape ale dezvoltării istorice, Argentina și-a păstrat amprenta culturală cu ajutorul vorbelor din bătrâni. Așadar, care dintre aceste proverbe argentiniene te-au impresionat? Spuneți părerea printr-un comentariu. Mulțumim pentru vizionare!